Câinii de serviciu joacă un rol esențial în intervențiile de urgență la care iau parte jandarmii. Transportul în siguranță la locul intervenției contribuie din plin la succesul misiunilor. Este și motivul pentru care Inspectoratul Județean de Jandarme Olt a decis achiziționarea unei auto speciale pentru transportul câinilor, ajutoare de nădejde pentru oamenii în uniformă. Până acum descurcam, aveam o dubă cu o cușcă care descurcam fără ventilație. Și în momentul de față avem o auto utilitară cu ventilație, condițiile optime pentru a transporta un câine de serviciu. Noua auto specială pentru transportul câinilor de serviciu este modernă și le oferă tot confortul și siguranța necesară la deplasarea în misiuni. Este dotată cu două compartimente pentru transportul a doi câini de serviciu. Este dotată cu aer condiționat și sistem de ventilație. La Inspectoratul Județean de Jandarmi Olt sunt 5 câini de serviciu care până acum erau transportați într-o auto specială simplă dotată cu o cușcă. Cea mai încântată de noua mașină este însă cățelușa Epo, care abia a împlinit un an. Zilele trecute, cățelușa noastră a împlinit un an de zile. Deci putem spune că a primit un cadou de ziua ei. Valoarea noii auto speciale intrată în patrimoniul Inspectoratului Județean de Jandarmi Olt se ridică la 150.000 de lei. Ea a fost achiziționată de Ministerul Afacerilor Interne din bugetul instituției.